Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii octombrie. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele acestei luni parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente zodiei în care aveți ascendentul și zodiei în care aveți luna amplasate în hărțile voastre natale. Dragilor, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți o analiză astrologică individuală, personalizată, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. Așadar, dragii mei, mă găsiți pe site-ul menționat, dar și pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie, iar pentru cei dintre voi care încă nu v-ați abonat acestui canal, vă invit să faceți acest lucru chiar acum și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna octombrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Gemeni, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii octombrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Pentru voi începutul de lună este unul destul de dificil, asta pentru că segmentul afectat este cel al relațiilor de cuplu, al relațiilor parteneriale, al căsniciilor. Mai mult decât atât, în data de 2 octombrie va avea loc eclipsa solară din zodia Balanță, iar acest lucru va aduce la suprafață și mai bine problemele care stau la baza neînțelegerilor sau a situațiilor neplăcute din cadrul parteneriatelor din care faceți parte. E bine, poate exista un final brusc, un final care să aducă pentru voi oportunitatea și șansa de a vă elibera din ceva ce efectiv nu vă mai folosește, nu mai este spre beneficiul vostru. Este un moment în care aveți nevoie să înțelegeți și să acceptați că schimbarea și noutatea este necesar să fie incluse în viața voastră personală. Chiar dacă, din punct de vedere emoțional, veți fi destul de apatici, veți fi destul de chiar nervoși în prima parte a lunii, acest lucru nu vă va ajuta să vă rezolvați problemele. Faptul că vă duceți acolo în mijlocul problemei, în mijlocul suferinței, acela este locul în care vă veți găsi răspunsurile, acela este locul din care începe vindecarea propriu-zisă. Prin urmare, aveți nevoie să aduceți o consistență și o maturizare mult mai consistentă în segmentul relațional. Același lucru este valabil și pentru cei dintre voi care vă aflați în relații de colaborare profesională, în asocieri, în fel de colaborări din acest punct de vedere, pe termen lung, iar lucrurile se pot resimți destul de intens și în acest plan. Așadar, voi îl aveți pe marele benefic în zodia voastră. Ce trebuie să mai știți este că în data de 9 octombrie Jupiter va începe o nouă perioadă de retrogradare până pe data de 4 februarie 2025, deci va avea niște luni bune în care va sta în mers aparent retrograd, iar acest lucru vă va ajuta să vă reevaluați principiile, valorile, credințele, după care vă ghidați în plan relațional. Așa că va fi o perioadă destul de intensă pentru voi, o perioadă care va veni la pachet cu fel de provocări și care va amplifica ceea ce veți alege să hrăniți, dacă vă veți duce într-o zonă negativă, într-o zonă de, nu știu, ceartă sau conflict sau tensiune. Ei bine, Jupiter în semnul vostru zodiacal va amplifica și mai tare toate aceste lucruri. Deci este benefic să fiți atenți la toate aceste lucruri, să le acordați grija necesară astfel încât să puteți aplana și să puteți găsi soluțiile benefice pentru voi, dragilor. Așadar, fiți atenți! În intervalul 20-21 octombrie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, iar acest lucru, bineînțeles, după cum bine știți, va amplifica ideea de emoții, ideea de manifestare emoțională.
În cazul vostru, acest lucru se va întâmpla tot în segmentul relațional, așa că acolo puteți avea anumite răbufniri, anumite tendințe înspre a amplifica conflicte, nemulțumiri și așa mai departe. Deci puteți fi mult mai certăreți decât de obicei, mult mai incisivi. Așa că fiți atenți totuși și încercați, dacă aveți posibilitatea, să evitați, nu știu, persoana cu care sunteți într-o relație sau pe final de relație sau indiferent de contextul în care vă aflați din punct de vedere amoros. Important este să fiți atenți și dacă aveți ocazia să stați la distanță sau să evitați contactul cu această persoană pe durata în care luna vă va tranzita semnul zodiacal, ar fi benefic pentru că puteți evita anumite conflicte. Dacă nu aveți cum, atunci căutați totuși să vă temperați pe cât de mult posibil, astfel încât să nu escaladați mai mult decât este cazul, pentru că aceste lucruri, pe lângă că vă fac vouă rău în primul rând, aduc cu sine foarte multă energie negativă, foarte multă încărcătură care în cele din urmă se răsfrânge și asupra sferei profesionale în cazul vostru. Deci trebuie să fiți cu mare, mare băgare de seamă, pentru că vă puteți strica inclusiv relații la locul de muncă sau puteți să omiteți anumite șanse, oportunități în plan profesional din cauza stării voastre emoționale. Așa că ocupați-vă de propria persoană, fiți mai atenți la nevoile voastre, la ceea ce vă doriți cu adevărat, nu mai stați agățați de nimeni și de niciun context nefavorabil vouă, pentru că aceste lucruri doar vă țin pe loc sau chiar mai rău vă trag în jos și riscați să pierdeți trenul vieții voastre. Deci fiți foarte, foarte atenți. Pe final de lună, atenția se mută în viața voastră de zi cu zi, în rutina voastră. Aici a venit momentul să schimbați ceva, fie că vorbim de planul alimentar, fie că vorbim de odihna voastră, de câtă mișcare faceți, de cât de bine vă odihniți, de cât de bine vă organizați cu ceea ce aveți de făcut atât în plan profesional cât și în viața personală. Aici vi se cere o mai mare atenție, astfel încât să vă puneți în ordine mult mai bine tot ce aveți de făcut. Atenție că puteți amplifica anumite, sau pot ieși la suprafață anumite obiceiuri toxice pe care le aveți, anumite lucruri care efectiv nu vă sunt benefice, fie relații de codependență, fie anumite vicii, fie anumite mentalități nesănătoase pe care le perpetuați în viața voastră de zi cu zi și care vă duc pe aceeași cărare bătătorită și care nu este benefică pentru voi. Deci finalul de lună încearcă să vă atragă atenția asupra felului în care vă simțiți în corpul vostru fizic și al faptului că transpuneți toate frustrările, traumele, supărările din plan subconștient în planul vostru fizic și atunci puteți crea un mix complet nefericit. Pot apărea probleme cu banii, pot apărea probleme de sănătate, așa că vă invit ca pe durata lunii octombrie totuși să mai faceți niște controale medicale și să vă ocupați mai mult de propria persoană, de tot ce înseamnă propriile nevoi, de tot ce înseamnă, așa cum v-am zis, sănătate, dar și parte financiară. Poate să fiți puțin mai economi, mai chibzuiți în raport cu cheltuielile voastre, poate să vă faceți un plan de rezervă cu privire la ideea de serviciu sau de a gestiona mai bine o anumită sumă de bani. Indiferent despre ce e vorba, aveți nevoie să fiți ceva mai atenți. Se tot aud bubuituri de când am început să vorbesc pentru finalul de lună, așa că fiți atenți la chestiunile repetitive, da? Care vă încearcă să vă atragă atenția, da? Care bat la ușă, care vă spun: hei, a venit momentul să faci o schimbare importantă, hai, fă ceva cu viața ta, mișcă-te. Da? Revino-ți un pic din starea în care ai intrat și mobilizează-te să faci ceva înspre binele tău. Așadar, un final de lună destul de intens, un final de lună care și el vine la pachet cu fel de întrebări existențiale, de situații care vă pot pune așa în dificultate, dar dacă alegeți să aveți o atitudine pozitivă și să vă ocupați real de voi, să nu vă mai disipați energia pe ceilalți, ce fac ceilalți greșit, ce ar putea să schimbe ceilalți la ei, deci nu mai fiți cu gura pe ceilalți, ocupați-vă de propria voastră persoană, uitați-vă la voi și la nevoile voastre și la ce aveți voi de corectat, la ce aveți voi de schimbat, astfel încât să vă faceți viața mult mai ușoară și mai plăcută. De ce nu? Dragii mei, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Gemeni în luna octombrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje sau un mesaj de la cărțile Oracol
Să vedem ce au acestea să vă transmită. Deja a ieșit un card. Bun, la voi este despre cristale. Conexiunea ta cu cristalele și cu pietrele semiprețioase este un canal pentru vindecarea, reprezintă un canal pentru vindecarea energiei. Da? Pentru cei dintre voi care sunteți mai spirituali, puteți să apelați și la energia vindecătoare a cristalelor, astfel încât să vă curățați din acea energie negativă despre care v-am tot povestit. Dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna octombrie să vă aducă toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!